Astăzi vom face primul videoclip al nostru, de fapt, al meu, că na, al Manoi aici, de gaming, care va fi alături de el. Este un prieten foarte bun de al meu, cel mai bun prieten al meu. Și împreună vom face videoclipul acesta și ne vom juca un joc care se numește Bottle Flip. Haideți să începem. Nu o să putem vorbi, că n-avem cum, că eu n-am Discord, el are, pe apel nu merge, e problemă mare și nu o să putem să facem cum trebuie. Ne jucăm jocul ăsta Bottle Flip. Acum e rândul meu și landed. Ok, am nimerit. Cine ziceți că bate, eu sau David? Haide. Bum. Și? Oh my god. Oh my god. Și? Cred că n-am dat bine. Oh. Vai de mine. A venit și Alma. Hello, guys. E greu. Bă. Oh, bine, mă. A ratat, bro. Runda a doua. Perfect. Guys, să ziceți la final cine a jucat mai bine, Denis sau David. Bum. Ok, guys. Dacă mă aud eu, că dacă nu mă aud... Da, n-avem încă la variere sau lucruri, mai trebuie să creștem și noi puțin, să facem și noi, să strângem bani de la variere. Bum. Cred că am dat prost. Ok. Am nimerit. Și o să fie greu de acum. Perfect. Acum presim că ratează. Bum. Easy. Mamă, cum am dat. Dați un like pentru visul lui Denis și un subscribe pentru David. Bum. Perfect. Bro, ce bine a dat. Bro, omul meu se crede cel mai bun. Omul deja are 2 inimi pierdute, acum eu conduc. Trebuie să am grijă. Dacă pierd o inimă, nu-i mare lucru, că se mai poate întâmpla ceva. Perfect. Hai. Presim că dă pe lângă. Bum. Ioi. Și acum el ratează 100 la mie. Ce-am zis? Am câștigat! Yes! Mai jucăm 5 runde. 4 runde, scuze. Mă sună cineva, what the heck, în timpul videoclipului, ce frumos. Bro, dă-te! Bum. Ratează. Lasă că poate mi-au karma. Presim că mă bate acum. Bum. Nu, cred că am dat prost. N-am apăsat pe verde, asta a fost problema. Cred că am dat prost. Oh my god. Ratează. Yeah! Runda a doua. Respect și pentru el ca... Ce, mă? Da. Respect și pentru el. Are un canal de YouTube. Are 19 abonați, cred că. Sau 20, nu știu. Avem 23 sau 24. 23 când m-am uitat eu înainte să filmez. Nu știu.
respect și pentru el, să vă duceți la el pe canal. O să vă las eu numele lui în descriere. David, liniuță, M1, T5X, ceva de genul. Nu, am dat prost. Oh, mama, am noroc azi. Ah. E bună. E bună. Și acum am câștigat a doua rundă. Haide, bă. Gata? Bro. Ce faci? Bro, mamen, ce face? Cred că vrea să facă final de videoclip, nu știu ce vrea să facă, da. Hai să vedem unde intră și dacă nu intră nicăieri, o să facem finalul de videoclip, nu știu ce vrea să facă, da. Nu știu. Ghiciți pe ce joc a intrat. Deci nu vreau să joc așa ceva. Deci eu nu mă mai joc jocul ăsta niciodată. Nu. Nu, viața mea, nu intru. Nu intru. Nu, nu. Nu, nu. Nu. Nu, nu. Nu, bro, nu vreau. Deci degeaba încearcă. Nu mă mai joc Rivals în viața mea. Să intre pe ce joc vrea, numai nu pe Rivals. Nu, nu Rivals. Da, ne pare rău, dar omul nu vrea să înțeleagă, dar eu nu joc Rivals. Deci, Cine se mai joacă Rivals? eu m-am supărat pe jocul ăsta, deci m-am supărat, nu mă mai joc niciodată. Pun pariu că acum o să-mi scrie pe WhatsApp, ți-e frică că te bat. Chiar nu mi-e frică, bro. Dar nu vreau să mă joc așa ceva. Nu dați hate pe mine, dar eu nu mai suport jocul ăsta. Deci David nu vorbește, nu vrea să-și arate vocea. Nu. Păi problema e că eu n-am Discord, el are pe WhatsApp, nu merge să pornească el filmarea, da. Nu, eu yes. Eu yes. Da, o să ne jucăm numai noi. Am găsit un joc care se numește Finish the World. Cu cine intru și eu? Intră viața mea pe mine, te rog. Da. Nu mai intră odată. Haide, bro, mamen, intră odată. Deci omul meu nu mai intră. Cred că, da, dacă mai aștept 2 minute, dacă nu intră, cam asta a fost videoclipul. Nu știu, n-am înțeles ce a vrut să fac. I-am dat și mesaj, intră pe mine, nu intră. Haide, bro, intră odată. Efectiv, i-am dat de-asta să intre. Haide, bro, dacă nu intră... Să intre. I-am dat sending. Da, nu vrea să intre. Cam... Da. Ăsta a fost videoclipul. Vă rugăm să dați un like. Bă, da, vreau și eu să joc o rundă de jocul ăsta, frate. O să jucăm videoul viitor. Asta a fost video. Like, subscribe. Noi am fost noi. Voi ați fost mini-starurile noastre. N-am avut ce să facem. Sper că v-a plăcut. Pa, pa. Oh, pot să joc cu ea. Da, pa.